Revin și astăzi cu energiile pentru săptămâna aceasta. Haideți să vedem prima dată care ar fi un mesaj pentru noi de la Michael Omra-Maivanhof. Nu o să încep cu astrologie săptămâna asta, încep cu stilul clasic, da? Să vedem un mesaj pentru noi astăzi, care să ne însoțească și pe care să-l contemplăm în săptămâna care se deschide acum, prima săptămână de iulie, practic. Iată, mesajul este următorul. Noi trăim în lume și trebuie să învățăm să avem relații cu ea, lăsând însă primul loc esențialului, sufletului și spiritului. Fiecare își dezvăluie inteligența, iubirea, voința, după felul în care își adaptează viața spirituală și pe cea socială, căci nimic nu este mai greu. Pentru unii, tentația este de a se afunda în viața socială, uitând viața spirituală, iar pentru alții, tentația este de a se ocupa numai de viața spirituală, uitând de cea socială. Dar există și o a treia soluție și ea este aceea pe care trebuie să o găsească fiecare pentru el însuși, deoarece fiecare caz este particular. Acela care simte impulsul de a forma o familie nu poate rezolva problema ca acela care dorește să rămână celibatar. Acela care are nevoie de activități exterioare nu poate duce aceeași viață ca acela care are un temperament meditativ, contemplativ. Veți spune, deci nu putem avea o persoană ca model? Ba da, pentru că direcțiile principale pot avea. Pentru aceste direcții principale puteți avea o persoană ca model, dar nu și pentru amănunte. Fiecare are calea sa, misiunea sa. Și chiar dacă luați drept model un inițiat, va trebui întotdeauna să vă dezvoltați după propria voastră natură. Iată linia care ne dă tema pentru săptămâna aceasta, foarte interesantă. Vorbește despre modul în care ne comparăm cu ceilalți și din ce spațiu facem această comparație, chiar pentru cei care urmează o cale spirituală. Bineînțeles că avem modele, este în regulă să avem aceste modele, dar avem persoane către care privim și vedem parcursul lor, modul în care fac lucrurile și acest lucru este în regulă, cu condiția să adaptăm exprimarea respectivă la modul nostru de a fi, la propria noastră natură. Deci dezvoltarea se face conform propriei noastre naturi. E un răspuns la întrebări pe care și eu mi le pun adeseori, deși am învățat că a te compara cu ceilalți nu îți aduce creștere, dimpotrivă, te poți afunda în zone în care nu e nimic de aflat de fapt și e important să adaptăm, practic, propriei noastre naturi tot ceea ce facem.
să vină în acord cu spiritul nostru, cu sufletul nostru, ceea ce facem să vină din acea zonă și, evident, modul în care facem acel lucru să fie cel care e propriu naturii noastre. Și nu pentru că ne luăm un model să încercăm să ne exprimăm în același mod în care o face acea persoană. Ne adresăm, deci, maestrului nostru interior întotdeauna și filtrăm prin propria noastră personalitate ceea ce vrem să facem și modul în care vrem să facem trebuie întotdeauna adaptat la natura noastră. Evident, pentru asta trebuie să fim în contact cu noi înșine și să ne cunoaștem adevărata noastră natură, deci întotdeauna rămâne deschisă invitația de a ne cunoaște pe noi înșine. Și cu cât mai bine ne vom cunoaște, cu atât vom putea face alegerile din acest spațiu. Și fiind unici, diversi, diferiți, fiecare avem propria noastră interpretare, propriul nostru maestru interior către care trebuie să mergem atunci când suntem pe drumul dezvoltării personale, să spunem. Da? Atunci când suntem în evoluție, când evoluăm și suntem pe calea noastră spirituală. Asta pentru mine vine ca un mesaj chiar legat de această activitate pe care o fac în ultima vreme. Există multe moduri în care aș putea să exprim ceea ce exprim, dar adevărata mea natură este într-adevăr mai contemplativă, mai meditativă și de asta, iată, poate vorbesc mai încet, mai rar câteodată. Și mă uitam la persoane care fac acest lucru în alt fel și îmi comparam propriul fel de a face asta, însă ajung la concluzia că nu este cazul să fac acest lucru. Eu fac lucrurile în felul meu, așa cum simt eu să le fac, în acord cu propria mea natură. Nu trebuie să dau explicații pentru ceea ce fac sau de ce o fac în modul ăsta și nu în altul, că altcineva o face mult mai bine. Fiecare are felul lui de a face lucrurile și cu siguranță informația și energia din spatele acesteia ajunge la cei care vibrează pe aceeași lungime de undă cu această informație și cu felul în care eu o transmit. Să vedem și de la îngerași mesajele pentru această săptămână. Ce vor îngerașii, planete celeste, deci să știm în această săptămână ce ne-ar fi util să aflăm săptămâna aceasta. Știți că mie îmi place când zboară cărțile, iată, prima carte este Aer proaspăt. Suntem deci invitați să ne conectăm cu natura. Avem nevoie de aer curat, de copaci, de flori. Avem nevoie să petrecem cât mai mult timp afară, în natură. Și avem nevoie de un aer proaspăt, deci uneori de o nouă perspectivă asupra lucrurilor.
Mesajul este: corpul tău are nevoie de împrospătare cu aer oxigenat, produs de iarbă, de copaci și de flori. Petrece mult timp afară, cât mai aproape de leagănul naturii mamă, dă la o parte perdelele și deschide ferestrele pentru a te împrospăta pe tine și casa. Casa sufletului. Dar casa sufletului este și corpul nostru. Deci suntem invitați să acordăm atenție nevoilor corpului nostru și una dintre principalele nevoi este aceea de a introduce în noi informație de calitate, asta odată, cât și oxigen, nutriție adecvată, curată, apă vie, da? Apă curată, apa este și, mă rog, dacă vorbim acum de astrologie, știm că săptămâna asta am avut această lunație în Rac și ea vorbește și despre apă. Apa e reprezentată și de emoții, deci să lăsăm emoțiile noastre să curgă ca apa, dar curățarea interioară se va putea face mai ușor dacă vasul este curat, respectiv dacă ceea ce introducem în corpul nostru este de vibrație înaltă, să spunem, aer cât mai curat, apă cât mai curată, alimentație cât mai simplă, puțină și naturală și, bineînțeles, împământarea, conectarea cu natura, cu mama pământ. Toate acestea ne ajută să avem grijă de casa noastră, de sufletul nostru, de corpul nostru. Având grijă, de fapt, de corpul nostru, vom intra mai ușor în contact cu sufletul nostru. Primul mesaj este acesta. Să vedem și cel de-al doilea mesaj pentru săptămâna asta. Serefina este îngerașul familiilor, iată, care vine la noi să ne anunțe că în familia noastră ar putea avea loc o schimbare fericită sau că familia noastră se va mări. Poate aflăm săptămâna aceasta de nașterea unui bebeluș, poate aflăm de o nuntă, poate vom afla că cineva din familia noastră se pregătește pentru a deschide sau lansează un nou proiect, o nouă, își dorește să realizeze, știu eu, o schimbare. Apare cineva, un prieten pe care nu l-ați mai văzut de mult, să spunem, și sau o rudă, veți primi o vizită de la o rudă. Da, poate fi interpretat și așa, vă revedeți cu familia voastră și eu interpretez mesajul ăsta și ca pe familia de suflete, că veți cunoaște o persoană care va fi importantă în viața voastră și o veți considera ca pe cineva din familie, practic. În felul ăsta familia voastră de suflete se va mări, practic. De suflete care vibrează la fel cu sufletul vostru, da? Și care vă susțin și vă pot ajuta pe drumul vieții voastre. Deci, poate fi vorba nu doar de faptul că mergeți la un botez, auziți de nașterea unui copil sau de faptul că se căsătorește cineva din familie și astfel se mărește familia, ci și despre faptul că puteți cunoaște persoane care vor avea o mare importanță în viața dumneavoastră de acum încolo. Deci noi prieteni pe care îi adăugați familiei voastre de suflet, de suflete cu care vibrați la fel, pot să apară în această săptămână, în această perioadă. Oameni importanți pentru voi, pentru sufletul vostru. Da? Vă reîntâlniți cu prieteni din alte vieți, de exemplu. Da? Și așa poate fi interpretat acest mesaj de la Serefina.
vedem și de la Arhanghelul Mihail un mesaj pentru săptămâna aceasta. Mesajul este: aceasta este misiunea dumneavoastră personală. Ni se comunică faptul că misiunea noastră personală este cunoscută și e ajutată de planul ceresc pentru a se manifesta în plan material, da? În planul lumesc, iar modul în care vom urma pașii către a manifesta această misiune personală, da? Ne va fi în mod clar luminat de cei de dincolo de vălveși, de ființele celeste, de îngeri. Rugăciunea este următoarea: Arhanghele Mihail, tu cunoști detaliile misiunii mele personale divine și te rog să mă ajuți să fiu în acord cu obiectivele mele. Te rog să-mi călăuzești clar acțiunile, încât să urmez cei mai buni pași pentru a manifesta pe deplin minunata și importanta mea carieră. Aceasta este rugăciunea. Mesajul ar fi și că săptămâna aceasta mulți dintre noi vom dori să acționăm în direcția misiunii noastre personale cât mai mult, sau să aflăm care este aceasta, poate că avem de luat o decizie, spre exemplu, poate oscilați între două direcții în ceea ce privește viața profesională a dumneavoastră. Și în acest caz, sau între mai multe direcții, în acest caz sunteți îndemnați să cereți ajutorul îngerilor și acțiunile dumneavoastră vor fi călăuzite în mod clar de aceștia. Deci puteți cere pur și simplu ajutor, dar și semne pentru ca voi să luați cea mai bună decizie în acord cu obiectivele voastre, evident. Întotdeauna când le cerem ajutorul, sunt acolo pentru noi și ne vor ajuta, ne vor arăta care este cea mai bună direcție pentru noi și ne vor călăuzi pașii. Vom face câte un pas pe rând în direcția respectivă, știind că suntem susținuți și ajutați. E și o perioadă în care tinerii, spre exemplu, care și-au dat bacalaureatul, nu știu dacă s-a dat, dar oricum încă decid între ce facultate să urmeze, spre exemplu, sau ce direcție să ia în viața lor. E o perioadă în care vor fi ajutați să facă tocmai acest lucru de îngeri. Când vorbesc de asta, mă refer la cei care poate aveți copii sau poate doriți să urmați o cale de a învăța ceva nou, spre exemplu, și atunci, la fel, gândiți-vă la care sunt obiectivele dumneavoastră și rugați îngerii să vă ajute să luați cea mai bună decizie, ce este cel mai aproape de manifestarea misiunii noastre personale, de natura voastră, iată că
luăm și mesajul de la Ivan Hof, ce e mai aproape de natura voastră, vă va ajuta să manifestați și misiunea voastră personală și să luați această decizie, da, de a merge în acea direcție, cea mai potrivită vouă, practic. Cam acestea ar fi direcțiile pentru săptămâna aceasta. Vor apărea informații importante în ceea ce privește informații importante pentru noi. Dacă avem de luat decizii, dacă trebuie să alegem o cale profesională, să spunem, în acord cu misiunea noastră personală, săptămâna aceasta vom primi informații și vom fi ajutați să materializăm cea mai bună direcție și, bineînțeles, vor apărea în această săptămână persoane care să ne ajute pe calea noastră, da? Poate că ne ajută și să vedem mai bine ce anume e în acord cu natura noastră, da? Care cale e mai aproape de a ne duce mai aproape de a manifesta misiunea noastră personală și să nu uităm în acest timp tocmai pentru a putea lua deciziile cele mai bune, pentru a putea manifesta ceea ce ne dorim în acord cu misiunea noastră personală, dintr-un spațiu de vibrație înaltă, evident, să nu uităm de acest îndemn, de îndemnul care ne conectează, de a ne reconecta la natură, de a ne reconecta la corpul nostru, da? Și de a onora corpul nostru, practic. Pentru că atunci legătura cu planul celest va fi mult mai ușor de realizat, da? Și vom primi energia, puterea, informația, da, necesară, lumina, da, pentru a duce mai departe misiunea noastră personală, da, și pentru a manifesta ceea ce ne dorim. Evident, și o sănătate foarte bună va putea astfel fi manifestată, da, când ne onorăm corpul și când luăm legătura cu natura, când ne conectăm cu natura, dar și cu propria noastră natură, să nu uităm, da, de mesajul de la Ivan Hof de astăzi. Să ne onorăm și propria noastră natură. Aș mai lua o carte de la Metatron de această dată. Arhanghelul Metatron. Haideți să vedem și el ce are să ne spună. A mai apărut cartea asta și săptămâna trecută. Ea vorbește despre trezire. Simptome ale trezirii fizice. Dacă punem asta în legătură cu informațiile care vorbesc despre creșterea luminii, să spunem, în această perioadă pe Pământ, putem să... Ați aflat că există tot felul de stări, indispoziții fizice, care au legătură tocmai cu această transformare a corpului nostru, cu această urcare în vibrație, inclusiv a corpului nostru. Și iată, ni se spune că există acum indispoziții fizice care ne pot incomoda atât de mult încât să nu mai știm cum să acționăm. Și avem insomnii, o poftă de mâncare redusă, avem impresia că percepem chiar mai mult energiile din jurul nostru, da? Suntem mult mai sensibili la acestea și
suntem informați că acestea sunt simptome, deci ale trezirii fizice. Se deschid chakrele din ce în ce mai mult și există o legătură mult mai profundă acum cu lumea spirituală. Bineînțeles, știți cum se spune, luați asta cu un gram de sare și la propriu și la figurat, da? Oricum sarea e foarte importantă. Nu întâmplător am spus lucrul acesta, dar dacă aveți des indispoziții fizice de acest fel, luați întotdeauna în calcul și un consult medical, evident, nu spun să nu faceți acest lucru. Și vine, iată, această carte în acord cu cea care ne îndeamnă să ne onorăm propriul corp. Da? Deci dormiți atunci când simțiți nevoia, odihniți-vă, ieșiți în natură atunci când vă simțiți încărcați. Când, să spunem, aveți insomnie, folosiți acel moment pentru a contempla, pentru a scrie ceva într-un jurnal, pentru a lua legătura cu propria voastră natură interioară, pentru a lua legătura cu planul celest. Totul e să nu fim în rezistență atunci când, să spunem, avem insomnie, de exemplu, da? Luați acel lucru ca pe un dar, practic, ca pe un dat. Ok, nu pot să dorm, nu-i nimic, o să dorm mâine, dar acum ce pot eu să fac cu această insomnie, să spunem? Păi, am o grămadă de alegeri, pot să mă uit în mine, pot să mă uit în mine scriind câte ceva, scriindu-mi o scrisoare, spre exemplu, mie pot să citesc ceva care are legătură cu asta sau pot să mă rog, mai ales, da? Pot să fac o rugăciune, da? Dacă tot nu pot să dorm în momentul ăla. Știți că se spune că te trezește spiritul, practic, îți bate la ușă când ai insomnii, nu e întâmplător. Evident, dacă sunt probleme de sănătate, dezechilibre care provoacă des aceste insomnii, e bine să ne asigurăm că totul este în regulă din punct de vedere medical. Putem să ne investigăm, evident, starea de sănătate, dar e bine să încercăm să mergem și în natură și, știți bine, să ne mișcăm mai mult, să luăm aer curat și atunci se vor schimba și respectivele, sau mai precis spus, nu că se vor schimba, ci vor fi mult mai ușor de integrat respectivele simptome ale trezirii, da? Acestea au fost, deci, mesajele pentru noi săptămâna aceasta. Poate că nu am fost foarte coerentă, îmi cer scuze dacă s-a întâmplat așa. Asta e ceea ce am avut să vă transmit și să-mi transmit și mie, se pare, pentru săptămâna asta. Acestea sunt temele săptămânii, direcțiile energiei în această săptămână. Eu vă doresc toate cele bune, o săptămână binecuvântată, să ajungem cu toții acolo unde ne dorim. Numai bine!